A також до слова запрошується радник міністр Генерального консульства Румунії в Чернівецькій області Іонел Іван. Bună ziua tuturor! Este o mare sărbătoare nu numai pentru dumneavoastră, locuitorii orașului, ai raionului Herța, ci pentru întreaga Ucraina. Aceea sărbătoare pentru noi românii de aici, din Consulatul General al României la Cernăuți, o împărtășim alături de dumneavoastră. În urmă cu 25 de ani, Ucraina și-a câștigat independența. Așa cum spuneau vorbitorii mei, este un stat tânăr, dar este un stat independent, este un stat democratic. România s-a numărat printre primele state din lume care au recunoscut independența Ucrainei. Și astăzi, spre deosebire de alte state care încalcă independența, România Susțin în continuare independența și integritatea teritorială a Ucrainei. Astăzi, în mijlocul dumneavoastră, tuturor locuitorilor orașului Herz, al raionului, ai Ucrainei, vă dorim în primul și în primul rând pace, multă sănătate, prosperitate și să ne ajute bunul Dumnezeu ca împreună să ne regăsim în Europa, în Europa Unită, să fie pace în estul Ucrainei să fie pace în, în Europa și, și, în lume. Este o mare sărbătoare și pentru dumneavoastră herțenii, 25 de ani de când raionul dumneavoastră se află din nou pe, pe harta Ucrainei, pe harta regiunii Cernăuți. Felicitările noastre pentru domnul președinte al Consiliului Regional, pentru domnul președinte al administrației, al Consiliului Raional și... Să ne bucurăm în continuare de programul artistic. Văd că sunt aici și multe colective artistice ale etnicilor români, ale etnicilor ucrainieni, colective artistice și din România și din Republica Moldova, s-a spus aici. Uh, nu în ultimul rând, vreau să felicit și pe militarii care sunt astăzi alături de noi, care apără, așa cum spunea domnul președinte al. Administrației raionale apără integritatea și suveranitatea Ucrainei. Încă o dată felicitări cu această mare sărbătoare, ziua independenței Ucrainei, slavă Ucrainei, slavă României.